Salutare tuturor și astăzi jucăm Hearthstone. Am jucat ceva aici, am jucat mai mult Hearthstone. Poate că v-ați jucat și eu, habar n-am. Cum, hai să începem. Dacă nu știți ce e Hearthstone, vă explic acum. Deci, e un joc în care îți alegi un erou și te bați cu alte persoane random. Vedeți în meci că nu știu să fac rezumat la jocul ăsta, vedeți în meci. Ce naiba! E prima oară când văd eroul ăla. I will crush your defiance as I crushed your city. Ok, asta e replica nouă. Și în jocul ăsta ai diferite cărți care le pui pe tablă și cărțile astea au abilități care le scrie aici și asta e damage și asta e viața. Și asta e o carte specială care mă face mai șmiecher. Ai mană cu care poți să spui cărțile jos și eroul tău are o abilitate. A meu dă seama la cea mai proastă creatură din tot jocul ăsta și asta îmi dă 2 damage la erou. Ca să câștigi trebuie să omori erou inamic. Mă dau să pun aceeași carte de 2 ori. Cartea. Cam asta e jocul. Eu am un caracter mai special și am corps, care e ceva, un easter egg aici la Hearthstone. Un mic easter egg aici. Uite o săbiuță. Am spus asta de parcă nu-i mare chestie. Dacă începe al doilea primești cartea asta care e The Coin, am uitat să vă zic asta, care îți dă un mana crystal. E destul de util. Sunt unele cărți care au abilități, de exemplu ăsta, are Reburn. Și se respawnează când moare. Se respawnează cu 1 HP când moare. Se respawnează, dar nu mai contează. Alea cele mai slabe creaturi care le-am văzut. The Primus, ok. Cam așa decurge jocul, trebuie să sparg dinamicii. Mie nu-mi place gheața asta, o să o scot pe toată. De obicei dacă cineva are skin de asta special, în teorie sunt foarte bun și o să, și da. De obicei te chinui să bați. Uite asta mă lasă să-mi pun 40 de cărți în deck și îmi dă 35 HP. Ei făcând quest-uri pe ăsta. My dying breath is for this city. At the end of the season, dar întâi de damage to your hero. Bă, ce Dumnezeu, asta e cea mai inutilă carte, îți dă damage ție. Ce porcărie. Hai, dai enter să vedem cum funcționează asta. Ia, putem scoate aia, nu putem. Ok, hai să măturăm. Se pare titan. Și am titan. Titanul are 3 abilități până să-l poți folosi ca titan. Mamă, bă, mie-mi place cartea, adică se bate singur. Știți ce zic, adică? Titanul ăsta totuși. Titanul are niște abilități speciale și nu vrei să te iei de el. Și am un titan care o să vă arăt imediat ce face când o să am bani de el. Sincer. De e încă în viață, deci nu o să mă plâng. Asta nu știe să-și folosească, ba da, știe. Titanul are 3 abilități, cum vă ziceam, și
Și de obicei destul de puternic. Există un titan care poate să dea remove la o carte din Battlefield. M-am jucat cu unul și mi-a dat remove la titanul meu. Deci trebuie să ai grijă cu ăștia. Hai, omorât și pe ăsta. Aoleu. Direct. Ăsta de la titan. I have no time for games. Struggle. Cred că se omoară singur ăsta. Sincer să fiu. Uite, putem pune cartea asta. Și mai putem pune asta să... In my name. Și să-i dau la ăla. Mi-a dat 3-3. Lasă că e bine. Și uite așa vine o găinușă. Bun, am pus niște de ăștia care ar trebui să se oprească, cred, sper. Asta e o pedală cu titan până dată. Știe să folosesc titanul. Ok. Nu poți ataca încă. Hai de la armă. Deci, nu arată ce face arma, așa e, așa e. Deci, n-am văzut. Nu știu exact ce a făcut cartea aia, dar sigur. Ok, nu mai te... Ok, un pic cam inutilă. Bun, deci asta se duce. Și... Putea să-l mare și să-mi dea 6 de mii de euro. Da, eu nu mă supăr, adică dacă e idiot, eu nu mă supăr, dar totuși. Am și eu titanul meu. Aia n-a făcut mai nimic. Afară. Remnants of life. Haha. Toate cărți oribile, dar le-au pe ăsta care life steal. Sincer. Stai un pic, nu mi-arată ce face. Ops. Ah, well. Titanul de pe PlayStation, mă rog, eu joc cu Dead Knight. Păi stai, nu poate omorâ încă, nu? Ba da, poate. Ba nu, ba da. Ce mi place. Da. Trebuie să ai și noroc la cărți. O să fiu sincer. Băi, ce mai cu rangul? Cel mai prost rang, adică you can lose start, n-am nicio stea. Vreau să dau cu prey. Deci ăsta îmi place cel mai mult și îți dă și un legendary minion după fiecare folosire a lui. Ăsta îți dă heal. Care ăsta pare un pic robot. O să vedeți. Am ceva OP pe Praise și nu folosesc. Aia trebuie neapărat să iau acest cod. Cine e ăsta de afară? Trebuie neapărat cartea. Ok. Am 41 de cărți, ce Dumnezeu. Nu mă interesează. Bun. Ăla nu-i prea interesant. Ăsta îmi place. Și să zicem că ok. Eu am câteva skin-uri gen ăsta. That deck is only for wild games. Am pe ăsta un skin special. Și pe ăsta un skin. Și da, o să joc Priest. Că mi-am format un deck destul de OP și să sperăm că nu dau de unul care să mă bată așa. Din prima cum a bătut ăsta. Ce să zic și eu. Am avut ghinion. Dacă nu-ți vin cărțile, nu-ți vin, aia e. Trebuie să ai noroc să vină cărți. Bun. Tyrande versus Uther. Paladin. Paladinul e Alone give me strength. nu știu exact cine e Lunda, sigur.
Ăsta o să ne trească mai încolo, ăsta la fel și ăsta. If you control a match, discover a merge. Mă, eu n-am mărci pe singurul meci. Happy New Year, champion! I see you brought guests. Bro, cum e Happy New Year? Mă, în ce lume trăiește jocul ăsta? De al doilea... Thank you. Reporting for duty. Aia e cea mai inutilă chestie care o puteai da. Asta cu asta pot să-mi dau 2 heal sau... O să nu fac nimic pentru că nu rentează să fac nimic. Să fac cu asta. Să fac. Gorilla bot. Aici bestie. Mi-a dat heal un pic prea târziu, n-am să mint. Ăsta era. Dacă era poate ataca. Poate ataca minioni. Haide bro, dă numai 2 damage, nu trebuie să mi-l distrugi. Ok, dă 6 damage când e tura ta. A, ce Dumnezeu! Câte secrete are mă ăsta? Am și frică să pun o carte. Visual 5, dar n-am reușit să mă uitam. Nu o să vreau să scap de asta. Deci să dăm una și luăm următoarea viitoare cu asta. Îi dăm Wakanda Forever, dar aia e. Bun. O să-i scot ochii, nu pot ochii. Nu știu, bă, câte secrete mai ai, bă? Secretele astea au o abilitate specială. Că dacă pui nu știu ce, se întâmplă ceva. Sau ceva. Mamă! Ce mă porcăria asta? De-al doi de damage toale în mine. Aici. Ok, îl dă în mână. O să... Ai, mamă, stai că mai are. S-a respawnat, ok. Ok, nu asta voiam. Mă, de ce am dat ăla? Ok, mai am unul. Ok, mi-a plăcut. Nu mai are. Who am I? None of your business. Iar unde asta? Bă, câte secrete mai este? Ia 3 damage tot. Ok, și l-o dat în mână. O să... Mamă, stai că iar are 1.000.000 de secrete. Ok, asta nu-i bine. Bă, câte mai ai, mă? Da. E posibil să o omorâm de ăsta. The time has come to dethrone our former master. Ok. Prinț Rentahal. Da, cum e scris? Bă, câte secrete mai ai? Who am I? None of your business. Uite. Eu acum mi-am dat seama care cărți infinite. Mamă. Este încolo cu cărțile tale. This reign ends now. Get down! Ok. A, dă în ăla, așa-i da. Eram sigur. Fiți iar.
Așa și era inutil, dar tot. I-a dat Divine Shield. Măcar nu mai are secrete. Ok, trebuie să pun asta. Care este altul acolo? Ala, fii serios! Nu-mi place asta. Am noroc. Hai că am noroc și în meciuri. Mi-a dat 3 damage și asta mi-a... Ha! N-ai făcut nimic. Mi-a dat o grămadă de care n-am să mint. A făcut multe ăsta în viață. Păi îmi dau ăștia doi. Păi... Mă pot nu, dar rămân cu 6 HP. Ok, nu mai contează, rămân cu 4 HP. Nu mai contează mor. Da, murit. M-am dus. Ok. Azi bun și eu. Hai să nu mai jucăm asta. Hai să nu mai jucăm asta și să jucăm mode. Ce avem la mode? Solo Adventure. Arena. Aia costă bani, nu vreau. Hai pe arena. Nu, cu astea o să... Cu astea facem serii dacă vreți, că durează un pic cam prea mult să termin un de ăla într-un singur episod. Warrior știu că era peste. Ok, hai să facem un deck special pe ăsta, că o să mă pricep cel mai bine, sincer. Obsessive Fighter. Sincer. Să-mi lăsați idei în comentarii de ce să pun în deck. Sincer. Ioai, știu cu cine să joc. S-ar putea să-i trebuiască niște modificări la șaman. Leave your totems. Cui pasă de toteme? Am un totem la totuși cam slab. M-am uitat de asta. Da, bun, știu cu cine jocăm. Joc cu șaman. Stai, vreau să dacă... Vreau să zăpăcesc, dar am titan pe șaman. Nu văd titante. Am primit la cărți pe șaman. Nu știu ce am. Ce am și ce n-am. N-am. Asta știu că pe. Deci atât. Bun, n-am niciun titan. N-am Doomhammer. La 5. Cum n-am Doomhammer? Ce fac? Ok. Am Doomhammer-ul aici. Îl avem. Nu mai contează. Să am 2 Doomhammer-uri atunci. Șaman. Am un win cu șaman, mamă. S-a terminat, am un win cu șaman. Cum am numai un win? Ok. Hai să vedem. Și să sperăm că nu se glitchește aplicația cum au făcut la Overwatch. Hai să vedem. Thrall versus Jaina. All I ever wanted was to study. For Doomhammer. Ce transpirat, bă, cât de obsedat să fii, mă, cu Jaina să iei skin-ul ăla pe el. Și am încercat să-l iau. Am stat 3 zile să-l iau și am renunțat. Și tot am reușit și apoi am renunțat. Cât de transpirat să fii, cât de obsedat să fii să iei skin-ul ăla. Poți să bagi bani în joc. Bă... Nu știu ce face aia de aici 0 sau... Deci de ce am în deck? Hai că-s bun. Asta e cu fire. Bun, o să punem un totem. Ok, de ce nu-și poate da atac singur? Bro, nu o să pot să pun o carte. Dai, ce e, mă? Și-ai rosit vraja. Cred că pe arcade, pe lua tot, da, și-ai rosit.
o să mă ajute foarte mult dacă pun cartea, deci o să pun alt totem. Nu merge. Stone Cloud totem. Știu, habar n-am ce totem e ăsta. Cum zici tu? Uite-te și tu ce față are asta. For the roast, my lord. Ok, 13, 7 și 13. Nice. Ioi, cartea asta e OP rău. Doamne, dar de ce am aici, mă, trebuia să fie în deck? De ce eu am primit? Ai. Bine, aici e și vina mea, că cred că trebuia să-i dau eu. Să nu o iau, dar mă rog. Un mana crystal. Bun. E un pic cam migiona să mi, dar sigur. Ok. Mai stăm vârstul la... A, fi serios că rămâne ce inocent. N-ar fi putut să ia un minion mai prost. S-au dus cărțile alea, s-au dus, nu ne mai trebuie. Și o să mai punem un totem. Și surprinzător mi-a dat același totem. Și unde vedeți voi Cla? Adică gheară, unde e gheară? Nu văd nicio gheară. Mi-am luat schiară. O să-i dea un pic de damage-ul ăsta. Fierai. Băi, Team Twin Spell, mai are o vrajă de asta. Ok. Ia eu fără. Și încă n-a murit. Bine că dai în ăla la praiere. Uite, asta pare un pic cam idiot. Elements guide me. Elements guide me. Și am dat două. Mamă, am primit Overlord Crystal. Overlord-ul nu te lasă să folosești cristalele astea două de mană, ți le ia. Mamă. N-a făcut mai nimic, sincer. Ok, a făcut-o. Și nu știu ce s-a întâmplat. Dacă o carte are Win 40, Win 3, cred că se citește cu... Cum se citește, spuneți-mi în comentarii. Hai că... Așa vorbesc de parcă vă pot auzi comentarii, mă rog. Ce-am dat? Ok, am dat. Atunci poți ataca de 2 ori dacă ai Wind Fury. Cred că așa se citește, habar n-am. N-am cele mai bune note la engleză, ok? Nu vă luați de mine. Da, altceva. Knowledge is power, and I know a lot. Mamă, 5 damage! Ai dă, capul. Astfel damage. Da, ok, înțeleg de ce are atâta. Ok, trebuie să scap de cartea asta și de asta, stai, nu ar trebui să am Overlord Mana Crystal. Deci asta înseamnă că trebuie că aș putea să-l pun pe ăsta. Ai, cartea asta e foarte OP. O să vă arăt imediat de ce. Freeze to random enemy minions. Ai înghețat o grămadă de minioni. Sincer. S-a dus Twin Spell-ul, s-a dus și ăla. Ui, bine că am scăpat de ea, s-a dus. Stați un pic. Așa, bun. Am că l-am înjurat un pic de mamă, hai să continuăm. Forge a card. Sigur, da, poți să-mi dai una. Găsi... Mamă. Wow. N-ai mana să pe bani. Măi, stai, nu te... Câte cărți primești? Ok, a făcut totul. Ce? Mamă, trebuie să-l pun pe ăsta. Acum și trăitoare. Au! Hei, nu este frumos! Hei, nu este frumos!
Hai mă, noroc să-l spargi pe ăsta. Ăsta are la viață de se rupe singur. Hai, dar mai nervoază că mi l-au scos pe ăla șmecher, dar nu mai e. The Fire Lord. Auaileu, ce-a făcut, mă? Ce-a făcut? Uite, mă sparge, da, mă sparge. S-a dus și cartea aia. Aia, e nervoasă. Așa. Bun. Decizie înțeleaptă. S-au rămas. Deci atâta trebuie să-mi omor tura asta. Uite, să dă unul damage, nu cred că are cum să mă omoare. Dacă nu mai are o vrajă de lui specială. Dar cred că are, că așa e tot timpul. Când ajunge așa, are o vrajă de aia specială cu care te face. Silence. Asta a făcut... stai, gata. Fițiara! V-am zis care, v-am zis? V-am zis care e cartea specială cu care mă omoară. Și tot timpul. Îți bun și cu șamar. Bro, am 105 stele, vrei să pierd. Șamar, nu vreau. Să mai dau cu Demon Hunter una și după aia închei video. Că trebuie să le editez. Și după aia am 7000 de teme sau ceva. Cine a inventat temele? Trebuie să fie în pușcărie. Sunteți de acord cu mine? Scrieți-mi în comentarii. Dacă cel care a inventat temele ar trebui să fie în pușcărie. Și să nu iasă de acolo niciodată. Versus Jaina. Ok, You asked for it. This ends now. Demonul. Ok, asta e destul de șmiecheră. Nu am nevoie de asta la moment. Și mă, harta asta am văzut în viața mea. Da, se putea și mai rău de atât de... De ce scărțile atât de scumpe? Dăm HP-ul ăla în plus și zic asta. I see you've brought guests. Ok, n-are de ce. O să deschid ceva aici. Băi, știu asta. Băi, știu asta. Fiți atenți, când am 10, o să dau ăsta și de 2 ori asta. Îmi dă 2 de astea, 2 lame și îmi dă... Și ăsta îmi dă așa și o să am 12 atac. Să vezi și el sparg. Dacă ajung până acolo. Naga. Vengeance is mine. Naga e. Hai să vedem. Să dau și eu volumul, mă zice că e prea tare. Hai să vedem. Ce puneți? Pain, speak to me. Asta îmi place. Slice, nu e bun. Nu e bun. Bă, nu știu exact care e faza cu Naga-ul. Da, o să-l pun. E Demon Hunter, deși majoritatea cărților sunt demoni. Sunt demon normal, gen nu-s Demon Hunter, că de ce ar fi. Nu o să mă chinui. Ăla ok, asta e lifesteal. The time has come. Lifesteal-ul dă damage la o carte inamică, fițear. Ok, aia mi-a plăcut. Lifesteal-ul dă damage la o carte inamică și îți dă ție HP cât damage odată. Dacă te dă 6 damage la o carte, ție îți dă 6 heal. Așa funcționează lifesteal-ul și e destul de OP. E o carte pe The Lich King care dă 6 damage și are lifesteal, îți dai seama ce rup cu aia. Ok, deci are secrete. Mai mult de unul. Are mai mult de un secret. Nu cred că mi-ai rotit ăla. Da, nu cred că o să mor un friendly minion. Trebuie să-l pun pe Contra Demon Reindeer.
Cer, nu știam ce face cartea, mi-a picat manualul de mate. Stai pe loc! Nu vreau să te văd. Nu fac teme încă. I have given up everything. What have you sacrificed? Și te-ai dus. Ok, Demon Hunter un pic cam OP, de ce nu joacă nimeni cu el? Wait, pot să dau un de asta să lovesc, să mai dau un de asta să mai lovesc, să mai... Iai, da, am o idee. De-al 6 damage. I mean, ți-ai meritat-o pe aia, dar totuși 6 damage. Ok, stai, acum am văd cam armură. Haha. Nu știu exact ce face aia, sincer să fiu. 2 mana, adică 3. Hai că e bine, pot să... Să-l pun asta prima dată. E mort! Nici n-am realizat că e mort. Bro, eu aveam planuri când ajung la 10, dar nici până acolo n-am ajuns. Oh well. Cam atât. Ok. Mi-a plăcut. Video e gata.